Bună tuturor și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Toată lumea știe că circulă un trend acum pe YouTube, follow a video from another YouTuber/influencer. Acest trend a fost dat de Thomas Halbert, care practic a urmărit pas cu pas un video al lui Jeffree Star. Toată lumea îl cunoaște pe Jeffree Star, ia? Da. Al lui Jeffree Star și de atunci toată lumea, BOOM! A început să facă aceste videouri. De fapt, este chiar amuzant pentru că eu chiar vreau să fac un video în care să folosesc paleta lui Carli Bybel aici de față și să vă spun cât de mult m-a influențat această fată și cât de mult o iubesc. Știu că nu o să vezi niciodată acest video, Carli, dar vreau să spun că acest video îți este ție dedicat și că I really love you, girl. Chiar te iubesc. Deci, nu știu, chiar iubesc. Ok. Știu că are un video pe canalul ei în care folosește această paletă. Într-adevăr, acesta este prima paletă, ea mai are încă una cu BH Cosmetic. Aceasta este prima ei paletă. Așa. Conține 4 farduri de ploape. Nu! Conține 10 farduri de ploape și 4 de obraji. Multe dintre ele sunt sidevate pentru că cine nu o cunoaște pe Carli, cred că, bine, toată lumea cunoaște pentru că are 6 milioane, 7 milioane de subscriberi. Când o să am și atâtea subscriberi? Who knows? Așa, toată lumea știe că este vorba despre... Fata asta este despre glow, frumusețe, tot ce vrei se regăsește la ea și probabil această paletă chiar o descrie foarte, foarte bine. Ok, sper să găsesc un video acum și... Îmi știe cineva parola? Okay. Mă uitam la mă uitam la un video al lui Jeffree Star. Și pe acesta, și pe el îl iubesc foarte, foarte mult. Hai să scriem aici. Thank you for watching. So if you are watching this video right now, that means that my Carli Bybel palette is now available on the BH Cosmetics website. So pause this video, head over there right now. You can click the link right here, or you can click the link below in the description box and it'll take you to the website to go purchase the palette. But if it does sell out, we will add a pre-order page. That way everybody can get it, so don't worry. Also, for the launch price, it's only $12.50, which is absolutely crazy. So make sure to get it as soon as possible because you really can't beat that deal. $12.50 for 10 eyeshadows and 4 highlighter shades, and in my opinion they are absolutely incredible. So I've seen so many people posting about it and I am so excited that this day has finally come. I hope you all love it as much as I do. I also wanted to create another look using my palette today, so if you want to learn how I got this dramatic fall look, please keep watching. To start off this look, I am priming my eyes with Stay Don't... Nu am priming my eyes cu ce are ea, dar asta nu cred că contează foarte tare. O să folosesc baza pe care o folosesc absolut tot timpul, este de la MAC. Stray. Then I'm picking up the number 2 shadow in my new palette and I'm applying this all over my eyelids, also underneath my brow. Picking up this copper color with a large blending brush. Ce? Care? Nu au denumiri. Mamă, așa. Got it. Large. This one, it's okay. Asta trebuie să folosim. I am applying this right into my crease. Ea ne arată că blenduiește 2 minute, 2 secunde, dar sigur a blenduit 2 minute. Așa că blenduim și noi. With a small pencil brush and this plum color, I'm going to start filling in the outer V of my eye. Bine, este. Deci trebuie să luăm o pensulă mai mică. Și am și eu un din ăsta. Dacă ea folosește așa, trebuie să folosesc și eu. Am și eu un lash glue. Ok. Și cum faci? Luăm culoarea, cum ne spune Carli, trebuie să luăm culoarea aceasta. Ultima este mată, asta. Fac.
Punem glue. I'm just using the end of my eyelash glue to prevent any fallout and also to give me a good ending point where I should end my eyeshadow. So you just want to slowly work in this shade. Color blending brush and a little bit of that same purple shadow, I'm going to blend the two colors in together. Then with a large blending brush and a little bit more of that copper shade, I'm just blending this all again together. The key to this look is to just keep blending. That way they all kind of... Keep blending, keep blending. Large brush. Punem puțin de copper. Și ne spune să punem peste tot. Și keep blending. There. Next I'm doing my eyeliner. Eyeliner. Just a second, eyeliner. I have eyeliner. I am doing a rough draft for this eyeliner at first, and then I'm going to go in at the end and fix it. So don't mind how it looks for half of this video. And later on, for this look, I am using... Deci nu vă supărați, mi-am pus fond de ten și mi-am făcut sprâncenele, pentru că Carli nu vrea să ne arate nimic. Ea deja, nu, simt că fac asta greșit, ea deja avea totul pe față. În fine, să continuăm. My Carli lash. Then I'm going in with that same dark plum color and I'm wetting my pencil brush with Fix Plus first. Fix Plus. And I'm just... Fix Plus, merge prea repede fata asta. Fix Plus, avem Fix Plus. Dăm. Din nou. Darkening all of the shades a little bit. Then with a blending brush, just repeat the same steps, just keep blending. Da, și pe ce ne zice să luăm o pensulă mai mare și să blenduim. Yeah. For underneath the eye, I'm using that same plum color. Blending, okay, Carli. Keep blending. Next. For underneath the eye, I'm using that same plum color for the outer half. Don't mind my under eye wrinkles. I try to... Nu ne supărăm, nu ne supărăm. Pe tine niciodată. Noi nu. Deci trebuie să trecem la under eye. Noi blending. Keep blending, keep blending, keep blending. Cover it up with eyeshadow. That's why I love doing... Cu asta luăm tot această nuanță. A thick lower lash line with eyeshadow because it just covers up your under eye wrinkles. And if you're under 24, you probably don't know about them. But I'm using the matte nude shade. Ai pus o grămadă. Blending, blending. Ok, ce ne zice să luăm? Culoarea aceasta. Culoarea deschisă. Oh my god! E foarte pigmentată. Și să punem aici. But I'm using the matte nude shade Cam asta o pus și ea. Facem și noi ca ea. for the inner tear duct. Uita cât de pigmentată a făcut. So right after this, I just started adding more gel liner over it, and then Hai, Carli, hai, zine! I didn't realize, but my memory card ran out. So I actually also applied. Ran out. Seriously, ran out, nu ierta nimic. Moving on to my face, I am bronzing up with the Kat Von D Contour Kit. Kat Von D Contour Kit. Oh my god, Kat Von D Contour Kit. Param, Kat Von D. It's here, in the building. In the building, in the building, in the building, Kat Von D. Ce nuanțe folosește, Kat Von D folosim și noi. Nu știu, am impresia că fac asta wrong. Chiar vreau să iasă un video For blush, I'm using like a... În orice caz, machiajul ochilor mi-a ieșit ca și ea. Dar cred că asta a fost și ideea, să ne arate doar machiajul ochilor, doar că am ales eu video pentru acest challenge greșit. Acum asta este. Ideea era să folosim paleta Carli, nu? plum color by MAC. I don't remember the name offhand, but nu pot să fac în același timp. Plum by MAC. Nu am Plum by MAC. Sephora ce am, da? Doesn't matter. Și așa nu ierta nimic.
Ne-au spus că folosit ceva nuanță beige sub waterline, așa că o să folosim și noi. So this is the final result. I hope you guys enjoyed this video. Remember to go check out my palette. It is now available on the BH Cosmetics website. It's only $12.50 for a limited time. And I'm so excited that the day has finally come. And again, thank you all so much for all the love and support the past couple of days ever since I announced it. You guys make me so happy. I love you all so much. And until next time, I will see you guys later. Ok, arăt ca și ea? A făcut o treabă bună, o good job. Sper că am făcut o treabă bună și că deja am simțit că fac acest challenge wrong, dar nu sunt eu de vină. Ea a pus video de fucking 4 minute. Totul era pe speed, eu trebuia să mă opresc, să fac singură, pentru că ea trebuia să mă învețe să fac asta, nu să fac eu singură. Dar, cum să zic, în acest video a fost totul about the eyes. Cum v-am spus și la început, vreau să fac un tutorial în care să vă arăt cum folosesc eu această paletă pe Carli Bybel. Și acum mi-am dat seama că that batch nu a folosit highlighterele. Pe bune, faci un make-up cu paleta ta și nu folosești highlighterul? Oh,